să nu-i stau de vorbe cât. Și cu puișorii mei. Vorbește John, copilul tău. How are you? Bună seara, Danny. Sam, puile. Ia că ne-am strâns la masă, că-i ziua ciurșilor. Mare sărbătoare. Și avem vacation. Nu mai se gătare în cușina. Ne-am pus să ne îndulcim cu paie. Păturate ca la voi. Ne-am pus să-ți vorbim pre sârmă, să ne mai zivănim cu cine. Tu ce mai faci? Și. Ascultă-l acum pre George, nepotul. Cam, Hani, vine spune o vorbă lui Gren. Hai! Unde? Cum faci, Sunderland? Măcarule, măcarule, așa-i frumos să vorbesc cum o vrei. Fă bine și-l iartă. Ce-o suduit anghezărșe, măcarule. Nu mă scăviți copilul mânt și vă să vă mânci. Măcarule, măcar americanez. Shut up, George. Nu plânge, puiul lui Taica, nu plânge. Dar-i s-o bitenzi, Taica. Noi cu business-ul nostru, fața cu casa, nu mi-e poartă nimeni de grijă. Își vine el, la toamnă îl băgăm la scul. Get out, boy, afară! Și dacă nu ascultă de vorbă, o să asculte de bântă. De ce încă ăsta iasă ca o bășă? Cam, Gary, Mary, vorbesc și cu taică. Hello, Gren, ești ok? Noi în Spania, Dariușca, ce faci? La trefica mea. Băi un puțin de la mine. E, ba, dracul meu și țuca. Auzi tu, se-mi pădește ormanii alea, să încep pune pusul să-mi vorândăiești prințoale, că astea sunt la mama mea din chinul și sudoarea ei care au băgat-o în groapă. Că ormei vine acasă orba, să nu mi se urfiască. Mulțam țasălui de sus că m-a scăpat de sapă, nu-mi-i nici făuriță, proastă, mizdoamnă, lucru la mapa. Minți că e slujnică și spieli podelile. Un om a spus nasta lui moțea că ce-o bățut. Lasă, taică. Vinim noi acasă. Mai stăm un an, doi, să mai facem rundulari. You're crazy? Ești prost de tot, tu duce. Ok, ok. Bye, taică, bye. Bye, puile, bye. Văduși, taica bunule, și auzești cu urechile tele, ești martore viu. Pe tot ea l-o lua de minge și l-o dus spre stămări. De nu ne mai vicem cu oamenii. Fii acum, stai, prepărici, o sta vorba ta din urmă, când ai tras în batră. Lăsera, felucri camar, să strângi crițari și să-l păzești ca și mine. Hei, taica bunule, tu ai avut pentru sine, dar pentru sine. N-ai auzit ce spune sârma de-n trac? Ești viu! Viu! Vină! Nu ce mai simți de o săptămână? M-am gândit că ce-ai măritat-o, ce-ai dus dracului de-ai mulți. De ce mă lauri la ce te gândești? Și cum o mai duci? Hei, cavașa mă. Măi, tu ești un echip zuit, mă. Tu ești ceaptă, ce mă. Păi nu-ți mai vreme lui moș Văsălică pe ăsta. Ce vrei să-ți bagi cu cer de pământ? Păi ești mai în stare tu să lucri singur atâta bine, a? Lasă-mă, năcasule. Măi, dacă eu aș ști ca cine, la atâta avere doua avea cine. Uite, o hală așa să lucre și una cinere. Numai să mă gigilească. Nu-ți mai dai minți. Bine, mă, blestematule, ce vrei? Să lați toată averea asta să se părăsească? Asta vrei? Apoi pentru cine o strâns? Aaa, așteaptă că ți-l aranjez eu pe el. Da. Așa. Hai, vorbesc și fără frică. O, bine.
Spus mai tu mie că ți-au scris americanii că nu mai vin. Așa m-au scris. Spus mai că ne-ai mai căpătat catedrei. De când m-au trimis troaca asta. Patu-i și aștepți. Și aștepți. Vrei să faci pe duc? Ia spune, Giriep, de când n-ai mai mâncat colegi? Hai, spune. Puf, ce să spun? Na, vezi? Ce să vezi? Cât ești de prost. Spune-mi ce ți-ai astăzi. Alaltăieri eu fost. Atât poți să știi, și-a fost alaltăieri, dar și astăzi nu. Mă, alaltăieri l-o vieta al bubanii. Ai putut să-i vieți numai călcând. Astăzi, să fie curătare, poți să-i vieți și țâmpi. Iar înșep tu cu datele. Înșep cu ce știu. Bine, Văsâle, dar ce faci tu când ajungi sus la raport la Moș Văsălică de ăla? Și ce întreabă? Văsâle, ce-ai făcut tu după mine? Ce-i spus? Păduc, taica bunule, păduc. Ori face că ce mă întreabă? Dar ce faci și Iancul Mocea, argatul meu credincios? Tu-i spun curat. Așa-ți prebom, taica bunule, că la el tot e electrizat. Păi dacă am rămas, Iancule, singur, părăsit, ca așa m-am devenit. Atunci spui de ce ai rămas. Mai, Iancule, de ce se duce lumea asta în America? De ce pleacă lumea asta în America? De ce se străinează? Ei, de ce pleacă, de ce pleacă? Unii pleacă de nevoie. Ăștia n-au făcut nimica nici aici și nici acolo în sopă. Alții au plecat dezbordați. Ei, a bună oară, este și din aia care au plecat de voi. Așa cum au plecat ati. Am venit vrut să mă asculti, așa cum ți-au ascultat ati pe cine. Nu premii m-au ascultat. Atunci de ce n-au plecat? Au văzut și singur și au fost să vadă. Mai, Iancule, tu vorbești. Să nu taci. Știu tare bine ce vorbesc. Și atâta nu se vadă. Mai ai vrut să-i lași să vadă cu ochii lor. De ei deschid, nu se vadă cu ochii lui Moș Văsâlică, eu ăsta. Și de-aia a plecat peste mări. Acum dar de trai bun, vreți să înțelea la tea? Și le place. Da, le place să fie slugi. Da, slugi ca slugă. Și eu am fost cu plată. Vreau să spun că la mine ori fost fără. Aba nu, era bucelitul lor. Și-o trebuit, Iancule, am cumpărat eu. Da, păi eu am lăsat țara pentru lume, a avut șeriteul lui. Dar ce i-o trebuit lume și șeriteu odată și-o avut de toate? Au avut și mai mult. Mare dictatură și țara a înșlus, ca ocupați. Mă, Veselă, la mine și nepoțe știu unde și. Dar nimeni lume nu-și ia un dinar mai mult decât îi trebuie. Ia că eu cu baba. Păi ține-mă-l câta pământ cât cu ceva. Copilul cu slujba. Nura cu nepoțe și cu casă. La nevoie sărim toți în ajutor acolo, când trebuie și unde trebuie. Și uite, așa nu ne-am spart casa. Ei, Iancule, asta am vrut și eu. Ei, fi vrut tu, mai vrut să fii șefire. Mă, când vine seara și ne strângi toți la masă și vine Nora cu vreo propunere și constatăm noi toți că e bună, pu facem cum zici și ea, nu-i musai cum zic eu. Să lăsăm noi așa taci la o parte și să vedem ce-i de făcut cu cine. Cu mine? Da. Ce cu mine? Zici că ți-au scris americanii că nu mai vin. Așa m-au scris. Să fac ce știu, ei nu mai vin. Ei, patușa, Văsâle, ar fi vremea să censurăm. Că ești junie. Singur la părinți, ocazie rară. Ești bălaure. Poate ar fi cât și eu. Uite, să-ți alegi. În stare bună, mai purtați și dai de casă. Fiecare cu prețul ei. Cu treia vieții, cu tal și fără tal. Ce trebuie, baba? Ce drag să fac cu ea? Ai să-ți pierde mustețele dacă crezi că alta n-are și să facă la o avere atât de mare ca asta. Băi, zău, Iancule, ce ți-ai pus tu acum în capul meu? Mă, Văsâlă. Am crescut în casa ta și am fost bun plăcini, măcar că mai fost tu gazdă. Și nu pot să văd cu ochii mei cum ce nimișești singur. Da, Iancule. Numai una că Rebeca mea nu mai găsesc. Acum aveți.
ia ca tu alegi. Ia ca-ți vărsăvia asta al lui Gico. Uf. El e de casă, fără gloată, fără biografie. Nu se sesuie cu el acolo la Gheorghina aia lui Micu, care e mult mai cină decât cine și are fată măritată, copil zurat. Și să mă zice că ține și ordinație. Mai stai mințea. Bate ce să ce bate. N-ai zăitat-o, ha? N-ai zăitat-o. Pușcă. Pușcă. Știghiliță adevărată. Gherghină, gherghină. De ce să stau eu singur, ca un cuc, lângă sarma asta de casă? Unde și părieții sună pustietace, numai eu cu greluși. Pot să trăiesc mai vreo 20 de ani. Mai 20 de ani. Singur, ca în robie. Să știi că ea nu are dreptate. Într-o casă fără muiere, ești ca în ghețărie. Dacă m-aș pune și eu câta la ordung, poate că n-aș arăta rău. Căinatea bun de mâncare. Scumpa mea, fă ce-ți place ție, că eu mânc cu dulce tot ce iasă de mânuțele tale. Pogăni, o-ai dat de trai! Mișcă ce? Ușor, după ce am scos de rând, să micem foica ciurcanul. E că ți-o mășulică mea, hai să tiem ciurcanul ăla, că se foaie după mine și nu poți să-mi afară din casă. Scumpa mea, tai-l, tai-l, ești în casa. Ești găzdăriță. Puțină, mășulică. Mășulică? Mai vreau una. Ce? Chiertă-o ăla! Ioșca! Mă lacră ca prea un străin. Păi de potopenie! Scumpa mea, ăsta e aur de câine. E de forma noastră. Nu mușcat prea nimeni. Ia ce, uite ce pierdă-o mi-ești tu. Mi-ai pus laba pe mine, mai făgădăi șerul și pământul și eu, săraca de mine, ți-am cerut un lucru mic, dar și-o fi când ți-o șere un lucru mare. Scumpa mea! Gata.
înțelegere. Dacă am spus odată hei, se rămâne heis. Oh, dacă spun eu cea. Aveți? Asta nu-i bine. Dacă am spus odată heis, și-a rămâne. Rămâne. Mami! E o fata, mami! Vine! Vine! Bună seara! Fica mea, bine că ai venit la maica ta să îi zice pe latră ești ce. Și ce mai găzdăriță o ajuns. Iu, Doamne, mami meu, dar cum de nu ce zăbunești între atâția uși? Că nu zău, ia ca dacă n-ar fi fost uica veselă, că nici nu ne-am givănit, cum să-i zic? Ți-i tăicuțul, fica mea. E, lasă, lasă, că nu mi s-a așa de pe tren. Atunci să-ți zic, tati. Fica noastră, îmi pare bine că ai venit să vezi unde trăiește mămica mea. Și cum trăiește? Aici! Nu mă las eu de păsare, nu-i. Îi. Văd. Da. Șezi, fica mea, șezi. Șezi, șezi. Nu mă înțelegere să văd de-al de sus. Ca așa orzușa mea e de acasă, nu mă înțelegere să fie. Da, și să ține de mine, nu mă... de el depinde. Acum, mami meu și tatii meu, știți de ce am venit eu la voi? Dacă ne spuni. Am venit ca să vă cem la gostâie. Ca așa să stă. Mâine nesmincit, dar trimit eu prăpăvilică meu după voi. Ca fi mare rușine ca să vă gostească alți înaintea noastră. Doamne, Văsâlă, dar și-ai cu noi. Auzi, Gheorghino, duce numai tu. Doamne, tati meu, dar pentru cine ne-am cheltuit noi atâta? Dar cum are adevărat cine în capul miese? Bine, bine, păi, iată, dacă mumăta vrea, nu vă stricăm voia. Bine. Numai atunci anume ce m-ați supralță. Nu, nu, iaca, numai cum nata cu bărbatul și copiii. Că noi ne-am gândit că la voi lucru mult și să mai vă luăm de-n grijă. Mult, fica mea, mult. E, vezi, de-aia ne-am și givănit. Ale patru lanțe care le-ați scris spre mami, alea zvecima cașa noastră. Pământul alălat l-am lucrat în parce. E, voi ați căpătat ca pretast cât vă trebuie și dacă vă trebuie. Porția și așa și așa o plăciți voi și atunci pământul tirii folosește cooperativa tirii noi și de ce e mai bună cooperativa decât noi? Socrul meu mai zis că putem folosi și caii voștri. E, dimineața vine pe vilică de ea și seara vine de via duce înapoi acasă. Voi ați avea să trăiți fără griji și fără nimic. Că nu s-o ghidit rău, vă spun. Doamne! Ce mai cap la alții, auzi? E, ca la fișcani. E, socrul meu mi-a zis că n-au făcut bine cu scra, că au prestat numai pre traiul vieții, numai pre soba de la casa mică. Că mâine, păi mâine, Văsâlă moare, Doamne ferește. Și ăia vin de la America și-o închid în sobă și preunge iasă, precoș. Și unde se duce afară, că mi-și rușine să spun, în supa. Fica mea, nu-i rău, numai eu m-am ghițit și algum. A, bune, seama că se poate, ia ca până nici nu e în puciere. Lasă-te tu cu pucerea ta! Auzi, fica mea, numai ce ghițit și la fracit eu, de ce să lăsăm slugă la socrie când poate să fie gazdă în casă? Care e casă? Doamne, tati meu, o căsarmă asta nu ne ajunge la amândoi? Așa? O, eu nu mai mi-s bună ca și atunci când ți-o lăsat pe drumul și s-o băgat în casă la fusturat aia unde o lăsat dracu sara bună de nu-i mai vigem cu anii. Dar ce-ați vrea, să căpați numai voi? Dar tu și-ai vrea să-l aduci el să lucre și tu numai să corăjești? Ei, copilul meu! Dar a cui dracu-i se oprești? Poate și te-ai căpătat al lui. Așa? Și eu alte drepturi nu mai am? Nu vreau să mă împart averea! Așa! Așa! Stați, mă, muieri! Tu să taci! Să nu ce-mi iasă și între noi două! O vieți, tati? O vieți? Tot așa au fost căpățânate de când o știu eu. Ori după ei, ori mai mult ce n-or fi. Tu să nu mă măscărești în fața lui bărbatul meu, mău, coastă! Băță! Ai muțit? Păi ce știu eu? Mă, voi, părechea mor!
Trebuie. Na, și mai vrea și asta. Și să știi că nu place să brocești cu macar și în spate. Păi cu cine să brocesc? Cum cu cine? Cu oameni de forma noastră, cu oameni de viță. Opa! Că-i familia ța cum pa. Și ce? Să șură? Cănis. Cănis. Una și ne căptăm. Da? Nu, eu mă bucur. Mami, eu mă duc acasă. Bine, puiule, dacă nu mai poți să stai... Stai. Ce-am vrut eu să zic? Dar rupi odată. Ce facem? Doamne, tati meu, dar pentru cine ne-am câștigat noi atâta? Eu vă las cu sănătate și trimit eu prăpăvilică meu după voi. Bine, sănătate, pitriți fata. Rușine să-ți fie, domnule. De ce? Să nu mă centu prea mil la nuntă și nu m-aș am tras nade că mă pun givă. Pe, de ce, dracu, și ai vrut să păzești plăcine la șed? Și cum celălalt? Pace! Mă gândesc să lucre, e harnică, nu? E, las-o, că vece m-a să baite. Tu știi cât lucru-i la mine și ce gazdă mi se eu. Când spun odată o vorbă... Îi vorbă! Mă, zău, măsule, cât e trebuie până ce făcuțeți? Rați mustăți. Ce? Mustățele ne-am ras de voi. Bine, ea nu m-a zis numai... Și-a zis că o poia. Bă, nu mă, Iancule, numai uite, am văzut singur că arăt alt om. Bă, adevărat. Până acum ai fost mai amuc. Ce, fac ce vrea. De mult am vrut eu să-ți spun asta, mă uite, bă, ieși de-n cap, da. Lasă-mă, nu mă mai năcăjești și tu, că m-a ajuns până aici. Și tai. Și tu. Și-a venit satana asta, mică. Știu cum să nu știu. Cu ce n-am auzit că vrea să gostească? De gosteie, liardelor. Ei, Vasile, Vasile. Nu ți-am spus eu ție să nu cesui tu în cucuiele, ha? Acum știe ce-am vrut. Ei, și-ai vrut și tu. Numai și-ai făcut, nu pricep. A fost proroc, am zis că ești treaz. Și știi și alegi. Calumița mie de frunce m-a mâncat. Când m-ai sfătuit să mă însor și ai amintit-o, am rămas calcăpia. Așa m-au luat niște fiori de nuntru, dar m-a început să mă șpățăresc cal prost. Noapte pre noapte n-am pus jeană. Vale n-am avut, singur am vorbit. Și înaintea mea am văzut... Aluniță prestaluniță. Ce dracu? Gingești că m-a luat cineva de space, tot trebuit la miezul nopții să mă duc la trandafira lui Câiu să-l scol și să-l mânt piețător. Mince scurtă de muier la Gheorghina de asta, mă. Cu ce-o prins în văpâi, să-ți fie și rupt toate averea. Să fie prestat ea! Ce pune cu trei vieți la ștale, tu ai fi prestat. Să știi că aș fi prestat. Și cu și politicovit zbăoanea asta mică la cine? O vrea să ce naționalizezi? Nu, amică vrea numai cooperație. Cu tovolații? A bătrână vrea naționalizație. Auzi, Maria, mă, ce vrea? Ce? Să-și aducă ficiorul cu nora și nepoță în casă. În casa. Așa e gingit tu, Vasile. Covid ia de dragul tău, de dragul lui Dricala te-a împlută cu ghijă. Băi, Iancule, ce să mă, ce să mă fac? Ajută-mă! Ajută cea de ce-o băgat, mi se-o mirogenie să mă bagi tu pe mine în tot sosul. Da-ți. A, curisete de fată, toată e ca tată-s-o. Dumnezeu să-l ierce, că la datorii sunt ouă și murit, a pus în punchii șapte de scârbosul ăla de soc și vrea să îngăznească pe spațiile meu, cu dar nu fi cum vrea, mă, chiar să știu că pocnește! Mă, Gheorghina! Nu, Miss Gheorghina, Miss Gheorghina! Tot un drac! De ce să-l folosească și ea, că-i fata tia? Lasă, Iancule, nu ce mi-e stăca! Iarăși! Ia ca tac! De ce să ne dați pământul în parce, din două? Auzi
bronz bătrân. Ce fel de fișcal ești tu în casa asta? Na, ce ți-ar spus? Iar ce? Ce fel de fișcal? M-am zis că îi mai bine și pentru voi și pentru fată. Dar desparcea mea. Lăsați-l pe rog, n-are. Dar de ce să lăsăm noi pe rog? Hai, eu mergem să lucre. Mă bucur. Dar de ce tu ce bucuri? Ori unii sunt destui care putem să ne bucurăm. Dar ce fărești dacă se bucură unul mai mult? Uite, toți pot să se bucure, numai tu nu. Atunci să știi că pocnesc de necas. Ce? Și ce coașe, precine? Că n-ai putut pune mâna tu, pravie. Eu, pravie! Dacă m-ar fi trebuit avere, n-aș fi sfătuit pe netăfleața ăsta sensoare. Nimeni în drum! L-ai sfătuit să ia prămozomana aia de gigoane la care pică mucul împăturată? Numai atunci ar fi fost netăfleață cu mustață, nu așa, uite-l, urs cu belșug în nas. Tu să-ți bag joc de soața mea, de casa mea, blândă... Arnăutule! Păi să-lă, cum îl mai răd? Iancule! Mă duc! Și să nu mă încarci pragul până-i fi tu și trei! Ai auzit? Băi, ești acasă? Acasă, vine. Să-ți păvăstui și-o fost la gostâie. Și-o fost. După ce ai plecat, ce-o blestemat cât ce-o blestemat și atunci s-o tovărât pre mine. De-n bou și porc nu m-o mai scos. Noaptea aia, Iancule, ghingești că-o fost iadul pre pământ. Spume la gură o făcut de atâta trâncăneală. Cât mai mieri. Ce inimă am avut, dar-mi răbdat-o. E, rabde văsălă omul, mai mult decât animal. Abia în zori s-o făcut cât așet, dar nu prea mult că ne-o pomeni curcare. Și iar a început ofanzivă. Da. Întâi cu carab, atunci cu drâmboneala, de mor trecut sudorile de marce. O trecut uzoni peste uzoni peste cine? Bă, mare măștriță, cine era pe asta? Fosta, Iancule, fosta. Ah. Ce-o duci la gostâie? Am inimă miloasă, când văd lacrimile, deloc capitulez. Așa e la cine, când vezi alunițe capitulez, când vezi lacrime capitulez și să nu-ți mai spun pentru ce nu capitulez. Numai atunci când s-au dus copiii peste mări și țări, atunci n-ai capitulat. Măscărește-mă, măscărește-mă. Dacă aș putea ce-aș bace tot cu șocan în frunce, capral smincit. Stai să-ți păvestui. Acolo, la gostie, a început rusfaiul odată cu răchia caldă. Și cu care ți-ai opărit? Cu amândouă, Iancule. Bucură-te că n-ai fost în pielea mea. Că nici la al mai mare dușman, Iancule, nu-i doresc așa ceva. A început întâi cu scru, ademiță cu aia. Că mă țin bogătan și nu vreau să mă lipesc de sărăcie, că vreau să-i folosesc ca pre niște slugi. Atunci o prelua șanfeta, să am de fapt. Cu lacrimi nu, că vreau să o îngrop în lucru prea mumăsa. Măi, Iancule, și așa m-or șpățărit din gură în gură până la friptură. Și văsălă înghice și înghice? La noduri. Gheorghina tăcu până la păturată și atunci s-a umflat. Și că nimeni să nu se dărnească de averea ei ca să ia averea ei și ea face cum ea s-o coace că-i bine. Dar eu n-am mai. Și zic, stați, nu vă sfăgiți, asta e averea mea și eu fac cum eu s-o pot căi. Așa. Îmi scula să plec și zic, Gheorghino, haida, ia, și că tu duce. Și-a fost mai departe, Iancule, nu știu, destul că ia cât nu mai vine. Las, acum nu ce mai tingui. O trecut revoluția peste cine. Da, Iancule. Numai, nu-i tot una când omul numai ce se învață în pereche și după aia rămâne răzneț. Lasă, că mai vin eu pe la cine, nu ce las eu. Dar unde ai văzut tu doi golemboni pereche? Dracu, ce-o mânață ție-i pereche golembiță cu coada în sus. Nu zic eu, mă, Iancule, numai eu așa nu mai pot rămâne. Las că ce-mi perechezi. Cu vărsăvia lui Gicu. Dacă vrei pașii. O, Iancule, numai urâtă. Dar de ce dracu ghișo?
Să fii mulțumit dacă mai vrea să vină după cine. Că ești zăit în sat că schimbabile ca și pilaricai. Stai, mă, nu zic eu numai. Nu-i tot una să seri de pe cal pre... Măgar. Atunci fii chițoș și adu înapoi pe Gheorghină. Napoi? Iadu înapoi? Nu. Lași după ea și nu-i iadu, e raiul. Da, să-i dau toată averea. Păi tu vrei și cu mândra și cu draga, bă, nu se face așa. Ori auzi, hai scoace-mă de nou. Cât ce ajunge dorul de gigileală, o duci și pe Gheorghină. Cât ce calcă iadu, o duci și pe Vărsăvie. Și uite, tot așa, până da, în lume. Dar satul... Mă, și-ai cu satul, mă. Când ajungi dată în gura lui acolo, rămâi și gata. Nu vreau, Iancule, nu vreau. Am fost destul tras în ghință odată. Mi-au plecat copiii în America și nu mai vreau și acum. Păi atunci ce facem? Mă ducem pe Vărsărie? Oh, ia. Ce? E urâtă, e urâtă. Când mă ghingesc o aduc, s-o cod că e bine mor decât însurat. Dar ce-mi pierd eu vremea cu cine? Păi ce eu n-am acasă cu cine mă givăni și cu cine sta de vorbă? Mă vin aici să trăge pârșurile tăi. Stai, stai! Uite, de dragul tău adu. O barima de dragul meu dacă de dragul ei nu aduci. Cu asta faci casă. Cât ce are? Un lanț n-avec. Să-i dau gealul ăla. Bun, bun. Atunci, dacă prestai, mâine seara ne gostăm. Pum! Prestau! Ia ca prestau. Bună seara! Bine! Mă, Văsălă, să nu mă faci de mir să o aduci la nace pe Gheorghina și eu vin cu Vărsăvia mâine peste ea. Mă, Iancule, păi eu țin că nisoan. Bun! Atunci, seara bună! Seara. Grăbește-te ce gata. Ia ca să schimbi așa curată. Și să ce schimbi, că nu mai poți ce vrea așa. Părinsește, nu mă scum piecea mea. Vreau să bagi la ticva așa, spun. O dată săptămână ce scal și ai joia că îți dă. Bine. Tot a doua zi și vă tras, odată în nătus și toată dimineața pe reat cu cărare. Nu mă părinșești, e scumpiecea mea. Moșulică mea, ce ți-ai fi făcut tu fără mine? E, dar ce ți-ai fi făcut tu fără mine, dacă nu te-a dus înapoi? Ha? Ei, moșulică, moșulică, eu am știut că vin și la săptămână noaptea. Am pus și ceasul să zvârne ca să fiu gata. Așa? Da. E, dacă știam, nu vineam până mâine de dimineață. Că n-ai fi putut? N-aș fi putut tu, viața ta, n-aș fi putut. Acum vezi că nu poți fără mine. Văd. Dacă ce porți bine, nici eu n-am să ne pot face. Mă porți, scumpiața mea, cum să nu mă porți? Că noi ar trebui să ne înțelegem ca frați și să ne iubim. Ne iubim ca frați. Și da, ar trebui să mă ții ca prefat și să mă rănești ca prepui altă goală. Scumpiața mea, când ți-aș vezi pota de zela, tu numai pioane. Piu, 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 așa vie și-ți dau bucătură cu bucătură, bucătură cu bucătură. Și dai aghina pe ce spală și ce curețe. Raiul prepământ. Bă! Vasile! Ia ca eu trimisut eu ce unie și ce împerechesc o. Eu? Hop, drașe, mă făcuși de mie. Ce pot eu? Dar tu, scurcășu eu, ce ai vrut să faci din casa mea, cuplărai? Și tu, Scaraoschi, ce ai vrut să fii cuplărmută? Auzi-s nasta mea? Na, dobră să nasta te-a căcei și voi ca să o măriți. Străcată ca cine nu mi se spar casa altui. Eu vă dămatul, dragoma, șema! Nu ce legat de ea că eu am adus-o! Săptana l-o șut pe
duce înapoi. Asta-i vrutul. Ca să nu mă aducă. N-am vrut eu nimic. El singur a spus tu ce mi-a dus înapoi. Iadul pe pământ, vorba lui. Minte. Mă, Iancule, nu mă cufunda. Haide, Iancule, du-mă acasă. Haide, haide, Bărsăviu, haide. Apu Văsile, fala-ți fie. Care tot satul mă recunoaște și mă prețuiește. Tu nimeni drum. Nu stai, Gheorghe, nu. Astupă-te că asta coștuiești. Cum să mai scot eu brazul într-o lume de atâta rușine? Cum? Și cu cine ai găsit să mă desprețuiești? Cu cine? Cu spaima găinilor, cu aia? O, Dușo, o, oaie. Dar cum să mă voi, că m-ai nenorosit pre toată viața? Am să rămân de pomină în sat. Iancu, nu mai știu. Zebuniala aia, o, eu nu i-am spus cum trebuie. O, Iancu, n-o prișepoc. Zeu scumpă, se pocnesc, nu mai fac. Ce faci? Nu mă lăsa. Lasă-mă. Eu, scumpă, că a fost mintea. La cine-i sminte că vrei să-ți îndouă babie? Dar nu știi ce să faci nici cu una. De ce m-ai lăsat să smincesc? Fie, dar adă preurmă oară. Mai de preurmă. Ține, ce duse sunt ei. Trei chile de miere, trei alimuni, un tu de smochini, o rudă de puter și jumătate de chile de ficat, 8 chile, jumătate de carne fără os. Să ai grijă la socoată și la cântar și să mă aduc și fritanțele, Văsele. Aduc, aduc. Rude de os, tu de smochini, putere de mie. Bun. Las că ce chicesc eu pe cine, urme muce n-or fi. Ai să joci ca ursul după toba mea. Dacă cerăb lângă mine și abzâc de... Iu, toate ale lumești s-a învroasnă. Uita, Văsile! Ia câte! Vin, copii! Ah, ce mai poftii cu toată familia? Ce ajuns dorul de mine? Tu crezi că eu am bani de lăbădat să-ți fac vizite întotdeauna când tu-ți schimbi antresul? Da? Este mi-e mulțeamă că vreau să ce fac om și să ce scăp de slugăritul la socrie? Am auzit eu despre planurile tale. M-a spus Adriana, printre blăstemuri, că am și ai avea cu mine. Păi dar de ce n-ai venit direct aici? M-am dus să-mi las nevasta și copilul. Păi da, că împălatul ăsta n-a loc. Or avea că m-a lăsat moșul cu chirii poșinii. Să-l lăsa și el are dacă moșul tău n-a avut. Și ce, mama mea, mie blăstemul altul nu-mi trebuie. Dar eu, slugă la Moș Văsile, nu vreau să fiu. Să-mi scot copilul la care cam destul la fiță și ce ești. Nu slugă, copile, gazde! S-o cost tu prea mine, prost m-a sărșit că numi-s. Unde ai născoșit că un zgârșit că Moș Văsile care nu-a dat un cric țar la copilul lui să se lasă condus de mine? Îți mai bace limba de hinț. Știi ce? Tu, știi ce știi tu? Numai tu prea mine încă nu mă cunoști. Am făcut
făcut eu din vesele ăla mozii. Asta știu că ești bună. Și vezi, Doamne, îți trebuie mai mult mozii. Pre mine, ei vezi, dar asta e nimic. Știi ce? Eu am vrut să-ți ia frie și tu, dar dacă tu nu vrei, eu mă suc cu Adriana, uite așa. Stai că-ți ascult. Face că o ieșesc ceva și-mi strâșesc la cine. E, așa. Ascultă. Eu m-am măritat vreo 4 lanțe la vec. 2 le-am de la tată, 2. Asta e averea mea pe care eu o poruncesc. Văsălă mă ia de 13, pe care nu m-am măritat cu toate veți. Nu-i subscris, numai cât îi mâine nu-i las până nu mă pune la pământ. Tu mânci averea și nu îi dai cu deputate. Șețești. Dar americanii, îți mulțumit numai cu deputate. Eu am zis de văsălire să lipi de mine acum. Hai să zic ce și cred. Nu m-aș vrea să aud ce din gura lui. Hai să aud cum se spune din cap, cap pe poezie. Tocale, are. Alo, mute, unde pune cvitanțele? Asta? Da, pălărie. Asta e Iosemiel, copilul meu, a venit ca să-și preia slujba. Un scanghe, nu mai pot de tăpărit. Păi și moșule, nu ce da. Nu ce da. Păsălă, da. El a venit și prestă să rămână la noi dacă tu mă puni la pământ. Cum? Cu trei veți. El ar lucra averea și nouă ne-a dat cu deputatul. Gheorghina mea, de ce vece acum cu deputatul? Cu predeputat mi-s fără grijă, Văsălă. Predeputat nu vrea. Bine, eu prestau și fără deputat. Păi dar cu postul la pământ? Băi, Gheorghina mea, să mă mai ghingesc. Bine, moșule, cum crezi tu să o luăm? Uite, copile, eu i-am dat 4 lanțe în avec lui Mumăta. Ale lantei pământul cășiș și s-a mâncat în casă. Pare 4 lanțe de pământ poți o folosești pe ea, nu și pe mine. Copile, dacă vrei să lucri, stai mâini și te îmbreci de aici. Dar vini tu. Vini tu. Ar fi acăș? Asta înseamnă că aș fi slugă fără plată. Iar încep să slugi din coadă. Și crezi că tu cu mine poți să joci cum vrei tu, dar tine mi se tule. Adă-ți aminte noaptea când ai venit și ce ai pus în genunchi, să mă rogi ca să mă întorc. Adă-ți aminte ce m-ai păgăduit. Gheorghina! Lasă-mă, prestai la păgăduiala de noapte. Iar îmi vine să amețesc. Da? Că ție-ți vine să amețești numai când ai, dar când păgăduiești, ba! Gheorghina mea, să ne mai vorbim. Eu cu cine nu mai am ce să vorbesc. Eu sunt miere la mama, vine să mă ajut să mă pachetezi. Auzi, copile. Vin sau nu vin? Hai, că n-am vrut ce lucra, nu m-ai chemat să-l văd pe moș Văsălă. Auzi, copile, de ce nu vrei să-l iai să lucri în parte? Mami! Muscă! Și mami meu, iară ce pachetăți? Merge la întresul al bătrân. Auzi, copile, ce zici la prepunerea mea? Mai, moș Văsălă, eu de lucru nu fug. Dar pământ în parte în sat la mine am cât gogioi vrea și am și cu cine lucra. Socul cu soacra sunt în puceri, așa că voi. Nu vă faceți ciococelile voastre cu plevașul meu. Păi în parte lucrăm noi. Dar... Tot e rușine să te bagi pe țeasa, spun eu. Păi dacă eu zâmbie ca papa la pițari, nu zău, tatii meu. Noi ne-am plinge cât-i mâine. Cât-i mâine? Să zic și eu și ela. Are genetate cu scuriosimiel că nu vrea să ne împarce. Pentru că dintr-o sparce, la lucru împarce n-ai niciun câștig. Rămân numai cu chinul. Pricepe asta. El aici nici n-are brațe de muncă. E alte ceva acolo la el în sat, că e soacra și socru, pricepe asta. Alte ceva ar fi la noi dacă ni l-ați dat. Bine, la noi e alte ceva, că noi sunt niște oameni care nu putem fără de lucru. Și lucrăm și acolo unde n-avem pic de câștig. Da. Pricepe asta. Hai, cuscru meu, altul nu pace, numai voi, tot voi. Acum cred că asta nu m-am așteptat la cine. S-o luăm și din alte sparci. Noi aici casa avem, locurile le știm. Așa că tu și cu Cuscra ați trăit ca bănchieri. Noi v-am adus și caprătas. Dar până când în casa mea să nu mai am eu liniște de după voi? Până când? Cuscra mea, tu n-ai priceput. Noi asta nu o facem pentru binele nostru, numai pentru binele tău. Pricepe asta. Mare bine, Cuscra, vrei să faci mare. Lasă vorbească și Cuscru Văsălă. Voi cu Văsălă faceți ce vreți, eu și așa plec. Și în casa asta nu mai mă aduce nimeni în ruptul capului. Iară, nu ți-e ceva mai plac. Ce-ai meritat la palat, ai de toace capit, tot capetat și tot mulțumit. Dar ciocieși odată și mulțumiva. Lasă pe fratele să se ducă acasă și pe noi să ne gătăm de lucru. Mai mirea, mai mirea, Adriano. Nici nu m-ai chemat, tu aici nici nu m-am mintut înapoi. Mama m-a chemat și-a
Și acum moșul zice că nu se poate. Nu se poate. Și moșul zice că nu se poate. Și moșul zice că nu se poate. Ce zice domnul doctor, scapă? E grav. Uneori poate să-și scape, să zicem. Dar trebuie dus imediat la spital. Hârtiile le-am făcut eu. Acasă n-ar scăpa. Poftiți. Nu să zicem. Păi, dar mă fi frică că o duce mult și el capte. Poate. Cât creceți, să zicem așa, răscoate? O zi, o lună, un an, să zicem. Eu, maica mea, doamne, un vac. Așa este, cum ziceți voi, șlocul al dracului. Dar dacă ar scăpa după ce ar intra la spital, cum ar arăta? Legat de pat. Iu, doamne, digestru! Dacă vrei să scape, să zicem, fiecare minut e scump. Vă mulțumesc, domn doctor. Cât vă costuiește? Nimic. E asigurat, să zicem. La revedere. Și ai statul să ne faci. Iac, să ne facă răcaz, căpățânat. Toată viața, numai contra au făcut asta. Numai contra. O, dușmanule, dușmanule. Dar de ce când eu văd mai dulce ce ai băgat între noi? Cât de bucuros a fost când ori veni copiii mei în casă. S-o simțe de plin și așa o spus. Gheorghina mea și copiii mei, sănătate să ne gea Dumnezeu. Și mă merg să o șoguri ghingeași că mă poți să-și iau auzi. De feloșii? Ia ce uită, mă, eu asta n-am știut. Eu am auzit că de greu mâni se capătă șlogul. E, vezi așa, iagă, la el și șlogul e contra. Mai ca Tiancule, și numai ce am vrut să vin astăzi la el și să-i spun că-l iert. Că iată, din spatea lui s-au dus copiii peste mers. Că m-am gândit că au rămas doi bătrâni în două căști și
și se purtea mai vechie. E, dar costul s-a grăbit. Ba, am vrut să-l și măscăriesc. Măscăriesc și acum, face că le prinzi și ceva. Eh, mai minge. Cusca mea, i-ai pregătit soanele. Pregătit cuscul, mi-a pregătit și lumânările, i-am pregătit. Măriaca nu știu ce să fac de încălțămânce, are numai o pereche de șoare. Dar ce să faci dacă o fi acolo vreo vreme res, o pune vreun lap? Auzi, Cuscre, am eu o pereche de păpuși de box. Nu i-am purtat că bărgăm strâns. Cuscul nu a fost așa tăpost, cred că nu o să-l strângă. Frate Simu, ori fi cojați și să faci și omul pieșiți la picioare. Lasă că-i cumpări eu de-ai noi! E, vezi așa, colăsat o aviere. Auzi, Cuscre, eu am trimis telegram la copii, precum îi mor și se vină. Doamne, Cuscre, dar de ce se vine? De ce se cheltuiască pentru cât am orceșat? Face noi, nu nici în stare. Zăgândește să mă ceșim și în viață pomenim. Cuscra mea, n-am vrut să-mi strige fata și zile că nu i-am înștiințat. Bine, pe cum vreau să simți? Ba, nu a făcut bine. Dar dacă vă stălă, Doamne firește, scapă. Cu ce obraz mi-a apar el în fața lor? Ia ce uită, mă! Cum de la asta nu m-am gândit? Și acum, ce-i de făcut? De-i a făcut să-l bine. Este. Dau altul că nu-i mort și-i înștiințez că prea de întâi nu știu cine l-a dat. Ce zici, frate Iancule? Ei, eu zic nu. Ca tu să mâine președinte și nu știi și l-o primesc prea de întâi. Tu ce dai fuga până la poștă, până nu se închide? Auzi, scusa mea. Țineți-l preios în el, că mi-i ține și lasă-l dea numele mie. Mă, frate Iancule, ce crezi? Auge Cuscu. De ce? Vrei să-l măscărești? Nu, am vrut să spun că-l iert, că ia ca el se scapă și eu rămân cu mânie. Da? Noroc, măi cum e? Noroc. Totuși. Ia ca eu barbă m-am lăsat. Secrinul l-am cumpărat. Am părâșit ce se scrie și pre Secrin și pre Cluje. Așa cum am înțeles cu Cuscra. Măi un șuc. Bun. Băi, oameni buni, apă nu mai găsești material ca în timp vreme. Un șias le-am apipiat. Unul câte unul le-am șocănit să aud cum cânte liemnul. Că m-am gingit că odată în viață îl cumpără omul. Prișet. Și-abia de dui peste unul cum se cace. Uite, al măi bun și al măi lesnă. Pricepe asta. Pricep. Și eu pricep. Mă, mamă, să mă întorc eu la vorba lui Cuscra. Dar dacă scapă, să crină, ha? Păi scapă! Las că nu-i vălește nimic. Că îl punem în pot, că nu-și repită. Că a spus domn doctor că și dacă scapă, are să rămână legat de fapt. Mă, oameni buni! N-are cum să-l facă. Atunci, lăsați că-i bine. Mă, oameni buni! Eu zic că nu-i rău să aibă omul de toace la casa lui, vorba lui Moș Iordan. Căci uite, un morceșag de anul trecut a fost spre jumătate de preț. Un morceșag la anul care vine poate să fie duplu, duplu! Este! Cuscri! Cuscri! Da! Uite, prea l-am primit și m-a dat poștarea altul de la Minic. Da, ce uită, mă, expres! Dumnezeu să-l ierte, stop. Îngropață, nu stop. Putem veni. Pune pomană mare, stop. Aici prarătăm nuntă de pomană, stop, copii. Ați văzut? Se duc la nuntă și nu pot să vin aici la pomană. Nu, Cuscre, nu se duc la nuntă că-i pun pomană. Ba nu. Nu-i pun pomană că vin aici la nuntă. Nu, Doamne, face-ne să vorbesc și eu. Vasile, Vasile, blago de ții, ți-ai luat o griză de pe cap. Dumnezeu să-l ierte. Nu încă iso, îi trecalie. Ce faci el? Da. Uite, gingești că doarme. Iso, îi șlogoi de stânga. Șlog, auzi? Aud. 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 Las că-i bine că o trecut odată peste el.
că a putut să fie și mai greu să ducă, că-i mai greu când o aștept și nu vine decât după ce-o trecut. O, Dumnezeule, că ești om de surd! Ce-a iso? Ce face? Nu-i mor! Tot mai suflă! De ce? Pentru că-i viu! Viu? Da. Nu vorbi. Viu! Auzi, auzi de mie că-și că-i viu! Știu, mă, știu! Iartă-mă, Văsâlă, dar eu am crezut că ți-ai scăpat. Ce ai zis? Ce face? Cine știe cât mai are de chinui? Păcat că nu a fost așa bătrân, nu ai putut să trăiască și el. Adevărat, copii, rândul nostru ar fi fost, nu al lui. Ce face? Zic că a fost rândul nostru. Schipeți în sân. Norocul nostru că ai de sus nu se iau după matriculă. Au ei rânduielile lor, da? De ce? O n-ai trăit destul cât ai trăit. Ce face? Ce-l treabă, poceluțe, destul cât ai trăit. Ba da, ba ce să fac dacă am zâle? Nu vrei să ajungi, băiuce, în rai? Nu vreau. Nu. Nu. Nu-mi place disciplina. Irimio, ia, ia vine aici. Ia de ce cu așa. Hai, stai aici frumos. Hai. Bună seara, mai cum e lui tatăl meu? Tot așa. Tot așa. Irimio, dar cine e nevasta asta? Măi, taci, măi, nu-i musai să știi tu toace. Ia că toc, dacă eu nu trebuie să știu ce-i de nou. Ia că toc. Nici nu-mi trebuie. Făcuta-i sieva. N-au prea vrut omul, dar nu m-am lăsat în capul lui până n-au prestat. Unde-i contreacul? Ia că te-l lua bine. Doamne, mami meu, dar v-ați vorbit voi de îngropământ. Ia ca că ne-am dat cu vorba. Cu scăsimă, cine mai treabă? Ia ca noi am vorbit. Ne trebuie 12 să duc. 4 la stagul. 4 la stagul. Unu crucea. Frate Iancule, ce ne mai trebuie? Mai Văsâlă să moare. E colăcăriță. Lasă că ai baba Iconia. Irimio, ce mai păvăstuie? Ia ca fac planul cum să-l ducă. Auzi, poate e gata. Da. E, săracul. Mă apropii eu să-l constatăm. Ei, Văsâlă, Văsâlă. Mă... Irimio! Ia vin aici că-o deschis ochii. Ce? Văsâlă, Văsâlă. Ce vieți? Taica meu, nu-i prea acolo. Moșalun! Ți-a dus amintea. Ei, dar seminica mea. Aud, să-i spuni? Că m-am făcut dai de casă. Ai auzit? Văsâlă. Văsâlă, să vin după noi. Auzi? Să nu ne lași mult. Că uite, nu-ți mai bun de nimica. Văsâlă, Văsâlă. Eu ce iert, numai n-ai făcut bine și ai făcut. Că uite, nu-s copii în șasul de la urmă lângă cine. Da? Buscrie, să știi că ți-am cumpărat să crii. Lucru bun și nu scump. Nu ce răcăje, lasă. Așa o fost să fie. Ce se face? Prietenul meu, ți-e greu, așa? Las că-ți treci. Îți treci. Auziți, oameni buni, ce-ar fi să-l îmbrăcăm în țoarele de marge până nu vine lumea să-l băzească? Haide, zeu, poate că e mai ușor, ne ajută și el până știe de el. Atunci, haide! Nu, da, oameni meu, poate că vrea să se vadă cum arată îmbrăcat în țoarele de marge. Că să nu ne baje
ce facem cu Săgrinul? Îl aducem aici ori îl duc în pod? Cu scrie în șupă, duceți, în șupă. Bine, haide, oameni buni, haide. Hai să-l ducem. Haide, mergi. Ia cu lepucetul, nu mergi. Hai, dacă eu trebuie să mă duc după fanfare. Adriano, vine aici. Haide unde pare de apă, se crede să buniți și călate. Păi, tu dăm contreabul ca să subscriu eu cu mâna lui. Iso, ce face? Tu vezi mai bine ce face Vasile acolo de sufla așa de greu. Jaca tac. Cum să-i acolesc pe nădismi? Nu străiți. Polită! Polită! Ia de vieți la mătușă ta să-ți geane și izmienii de-a lui. Hello. Și dacă n-are, mă gândi și bugi de ei. Doamne, dar cum să-l vinge să-l trimea către lumea la altă fără izmienii? Bucurie. În ce s-a ucenit pe oameni șoferii. În vreția și rămâi plăcerea tatălui pentru iertare păcacelor. Poliță! Fac cu ce mătușa grădină. Lasă-ți bușa ei și ne-l capte prea că lumea veselă pentru a te iei nici încineri de acolit. Thank you.
Am luat cealaltă tață, nu știu să vină. Numai acum, după un an de zile, vin ca să mâncășească mie lucrurile. Da, așa-i. Și numai și-am pus toace la locul lor. 8 trașe, plin de cheie. Și că ce pomien nu i-am pus. Și cât l-am jălit. Cată văduvanii mai neagră decât mine nu a fost. Și cum am cântat. Că toace muierile s-au oprit din cântat și prea nimeni m-a ascultat. Iu! Și cum am dorit. O zis baba Bialu și-n foc. Doamne, strâc obră Gheorghina, dar cum e tocmiește și dăungile îi scogește că se nimeresc ca la carce. Da, ce-ai tânguit tu, orba, lumea tot așa ce jugică. Și ce și-am ajuns? Să părăsăm tot și să plecăm? Care-i casa noastră? Pământ înseamnă că la urmă să mă seduci la locul păurițele. Eu, care am fost vesoaică la mod de companie, am ajuns să trăiesc în casa asta, în ruptura de casa asta. Doamne, se vedește. Că nu mai pot să-mi trăiesc. Aici, la oh my God, dar ce e aici? Uitați-vă, copii, cât praf. Mary a fost nis acolo și de acolo la altul și a adus-o în casa asta. Dar unde vor fi țoarele mie de normal mie? Unde vor fi țoarele de normal? În vigie. Am tot focul soarte, friață. Ia pre noi ne-o închis. S-o închis la casa mare și pre noi ne-o lăsat aici, în soba de la casa mică. Azi că vigie nu-i avocat. Și-am avocat, dar dacă nu-i averea noastră. Numai fi că a lor. Tu, John, tu crezi, tu nu ești bași prea. Cum am venit aici? Văd vreo. Gheorghina, cine știe dacă o și fi averea noastră, că la urma urmilor. O, fi ori n-o fi, așteaptă să vigem ce spune legea, că noi avem mărturii. O, potop de mărturii. Un orb și al ansurd. Cum ieșim în fața judecății, cum câștigăm? Păi dacă nu cred la părul lor că nu te-o miscununată și am geblat, trai să mânc din averea lui bărbatul meu. Că auzi și a spus advocatul nostru. Cine a dat pariu de apă din urme, are girep. Da, numai că nu știm ce a spus advocatul lor, la urma urmii, mama mie, blestemul americanilor, nu-mi trebuie. Ce ai luat-o înainte tot cu blestemul? Așteaptă să vigem ce spune legea. Păi dacă ea ne dă gire, cuprinde-ți blestemul de lege, nu de noi. Eu zic că nu ești instant. Noi să ne zburdăm aici în casa mare și copilul lui cu Nora să șadă închisuiți acolo în soba de la casa mică. Dar ce? Eu i-am pus să se ducă în lume și să lase prevăsălă pe capul meu, că uite, asta l-a omorât. Uscrie! Mami! Auzi, aș mai fi avut ceva de lucrat acasă. Numai că ne-am auzit cum stau lucrurile, m-am înschimbat și am venit. Că nu-i tot natul cu strea mea făcut pentru un drumer. Apoi dacă le dau la un sat, când vin din alte sace la piață și mă întreabă, cine îndrumăți tu, ui ca ademiță, de cutare o de cutare lucru? Cum să nu vin să le dau vouă? Da. Păi ce pe asta? Și ce vă spun eu? Pre mine nu mă interesează și ce întreabă pre cine lumea la piață. Numai dacă ar știu că ce-ai tras cu multă lume prin judecată. Și mă gândesc că ți s-o fi băgat legea la cap. Doamne, mami meu, pu dacă bagea mea nu vă îndrumează, cine o mai face? Eu n-am vrut să stau de vorbă cu advocații. Ei sunt pentru acturi, eu pentru judecăți. Când începeam eu cu scra mea să vorbesc în judecătorie, judecătoriu s-o lepădat tocșierii de pre nas și m-a ascultat cu gura căscată. Dar ștați în valul. Uite, ștați în valul deloc s-a pus pe scam. Pricepe asta. Adevărat? Că la noi nu trece săptămâna să nu vine țuștelărul cu vreun beșait. Știu și cunosc. Numai, se zice și legea de noi. Rămânem noi în casă sau vin americani? Cu scra mea, punctul ăsta e șot de tot. Și te gândește bine cu scră, la ce întreb eu și cum îmi răspund. Dacă vrei să-i facem pe american. Când ce-o îmbiat pre cine Văsile întâlnește? Mă gândesc să vin după el. În sala în care m-a dus? Și nu a fost motru.
Trandafirul al cuiu? Fosta de tocmă la... de față la tocmă. Fost. Un martor avem. Doamne, bagea meu, că nu trandafirul al cuiu ieri le-or pus șapte mai. Da. Păi, bătul ar Dumnezeu să-l bate că mi-a scăpat din mână și asta a fost mărturie tare. E bine, mai departe. E trecut ați la viitor. Ale patru lanțe în avie, da. Bine, atunci tu ai cerut trei oveți la casa mare și la pământul alălalt. Făcut ați actele. Nu. De ce? Că vă stele să o preîntorci. Atunci când am vrut să las și să plec, el o strigat: stați! Și mă miastă și locuit. Că ai văzut? Și o dat în cap că da. Da. Punctul ăsta e șot de tot. Liezea nu recunoaște aia și ghingește omul. Numai și spune. Și vezi cu scra mea cum ai pierdut măi un punt tare. Aflie boala de punturi. Că le pierd pe etaj și rămân numai cu ale slabie. Bine, mai departe. Acum, mai țin tu contrea cu iscălit de vesile în șasul de pe urmă. Cum să nu, cu scrumiocă în el mi-i toată nada. Uite, dacă ești la brăuță. Bine, bine, mai departe. Ce gingește bine cum ce și vișesc eu și cum ce întreb. De care letru i-o fost logoit vesile? De stânga, bage. Puntare. Puntare, ăsta e adică. Doamne, ajută! Nu, încă, stai cu scra mea. Nu fi fost cumva Vasile stângaș. Păi eu, după ce mă duc aminte, eu au avut bau cu amândouă. E, numai lingura au ținut-o cu gireaptă. Da. Bine, pe acum merge bine. Acum, ce gândește bine, cum îmi răspunzi la tot ce întreb. Când o iscălit Vasile, împins-o și el plevaisul o numai tu. Ba, numai eu. Ia că aveți cu scra mea cum pierzi băi o pontare la judecată. Trebuie să spun că el o împins plevaisul. Tu numai ținuțe nu treacă de bășală. Da. Pricepe asta. Da, numai că de față ar poșul doi maturi. Da. Adevărat că unui surci ala nu v-aș vege bine. Dar ce știm noi ce vor spune ei? Pă, bătule, Dumnezeu de bătrânituri, că ăștia doi pot să ne încălce lucrurile. De spun la judecătorie cu o iscălit casă mare. De spun că nu iscălit casa mică și 6 luni frai la băni. Ce fie de băni? Subscriere falșe cu scra mea și pentru asta se merge la recoare? Ce ți-am spus eu ție? Na, că ți-ai făcut de cap! Așa! Acum tot vreți să vă spălați frămâni. Mă-i duce eu în manuc singură. Tu l-ai ținut de spate până am subscriat. Da, numai eu am fost numai băgător de seamă și scăp numai cu 3 luni. Prișepe asta. Eu prișep? Dar tu nu ai fost ajutor pentru că ai scos pe toți afară? Ba da, numai eu n-am fost încunoștințat de fapte. Dar și în ce crede? Așa? Așa. Atunci, hai la casă lante. Ei, o să miere. Tăcuie și stranțe. Ca o contreacul la mână, subscriat de Derii. Dar bine, copile, când să-l fie iscălit? Eu cum îți spun, seara m-am vorbit cu Vasile, s-a luat pe Vasile. Și când am venit, am găsit-o pe Gheorghina ștălită găzdăriță gata. Oie, ți-a făcut Derii un surprise. Mie ca mie, fată, numai lui Vasile. Dar stau și mă gândesc, dar nu mă se fie așa. După cât am cunoscut eu pe taie. El nu a fost în stare să-i scălească așa contreac pe nu știu de ea. Șur! Dar mai paște un gând. Let's go! Let's go! În seara când am păzit pe Vasile, Ademiță ne-a scos afară să scoboreze săcrinul din coșie. Oh my God! I-au cumpărat săcrinul de viu! Da, Ioane, Dumnezeu să-l ierte, le-a fost frică să nu... să preîntoarcă. Ei, și vieți!
atunci o rămas în sobă Gheorghina cu Adriana. Mă, ce-am găsit anile aștia? O răgurură. Oie, crezi că atunci s-o depus scriptura? Mă, fată, și eu nu vreau să-mi fac păcat. Atunci nu e orăit cu contrecul. Șarab, John. Stați. Stați că minței. În sobă mai rămas în moșința cu moșirii mele. Păi să-i colim cu telefonul. John! Oh, John, nu ești tu aici la Detroit. Mă duc să-i aduc imediatly. Mare necaz. Uite, Iancule, și cu noi, și cu Derek am venit aici în țară. Dar bine, copile, dacă ați știut că vă întoarceți. De ce ați scris la Văsulă că nu mai veniți? Că uite, de aici a pornit necazul al mare. De aici. De fapt, necazul cu Derek, dar nu este al de căpicenie. Al de căpicenie a pornit de acolo. De ce ați pierdut lucrul? Oh, nu, uite, Iancule, nu e vorba de business. E, adevărat că n-am lucrat vreo 5 luni și am trăit presamă la securitul. Lucrul s-ar fi găsit, poate. Numai atunci, care-i necazul de căpicin? Cu boi. Cu? Cu copii. E școala prea grea. Nu, uite, Iancule, la School of America se învață atât cât trebuie. Numai George al nostru a fost mare cocoș. Dar ai de color fost cocoș mai mare decât el. Lasă, Ioane, că așa-s copii. Și tu ce-ai bătut când ai fost copil? Eu, uite, Iancule, noi ne-am bătut cu pămâne și cu borză. Acolo se bat cu gans, revolve, cu cuțice. Vorbi. Și de spația lui am fi rămas noi acolo. Numai Mary a ajuns vechi și m-a mis. Mis? Da, și-a intrat în societate ră. Oh. Că acolo se dăunește o țigară de la Mexico. Mexico? Da, Mexico. Ăla e cât a mai la bani decât of America. Ah. Și țigara asta o coloiesc marihuana. Au, oh. Ele scumpia. Foc de scumpie, Caiangului. Și de ajuns o iei odată în gură, că nu mi-e ce scăp de ea. E vieți, s-a strâng societii din alea Biclest. Aprind țigările și după niște afumuri. Se dezbracă în piele. Ioane. Și fac animal dancing. Să vă spun și nu fac, că îți vom mați din nou alta. La un loc și girls și boys. Păi, dar bine, Ioane, unde e părinții? Unde e dascări? Unde e popa maia? Caut la voi că vă duceți la biserică regulat. Oh, uica, Iancule, păi cine are acolo vreme de copii că se pierde business-ul? Păi și nu-i prea poliție. Păi nici poliție nu poate să le facă pe toate. Am văzut că prea Mary vreau să o bagi în societia lor. Alta n-am avut ce să fac. Mă, go home, Johnny! Back! Acasă! Bine-ați făcut, Johnny. Bine ați făcut, îți mai scump copiii decât banii. Pune-o-i America croită pentru noi, copii. Numai, please, lui Caiangurie, mă rog frumos. Nu păvăstui la nimeni, că știi cum e lumea noastră. Mai storiță l-a înflat. Mă, Ioane, am crescut și am bătrânit în casa voastră, mă. Cum să fac eu? Ziua bună, copii! Ce bun lucru! Ziua bună! Cum ai trăit? Ce face? Ne întreabă cum trăim. Bine, bine. V-ați întors sănătoși, copii? O, e, sănătoși. Eu nu le-am spus nimic. Ok, Ann. Moșilor, treceți acolo prepat. Prepat? Prepat, așa. Aha. Haide, Irmina. Păi, că Iancule, vrei tu să vorbești cu ei? Lasă că vorbesc eu. Știți de ce v-am chemat? Dacă ne spun... În seara când l-am păzit pe Văsâlă, Adămiță ne-a scos afară să scoborâm secrinul din coșie. Ce face? Când o tras Văsâlă să moară, Văsâlă-i mort. Spune mie că el e și surd și zuituc. Ți-aduci aminte ce ai Irimio? În noaptea aia o rămas Gheorghina cu Adriana în sobă. N-ai văzut, nu i-o dat lui Văsâlă vreo țâdulă să-i scălească? Mă, Iancule, să-i fi și dat, eu nu prea văd. Numai să întrebăm noi pre Isa, că el se
să labdă că vege să bage nat fără ochieri. Iso, văzut ai tu șeva? Ce să văd? Iscălit-o deli vreo orcie. A, mulți copile, au fost maestor la privaș. Nu vor văselică, copilul lui. Ăla nu vrea, nu. Iso, țin mince. Țin. Când a rămas numai noi doi cu Gheorghina în sobă. Știu, cum să nu știu, în bătaia de întâi, cu tăriana aia la piava, tu ai dăbit-o întâi. O, Iso, da. Că nu mă iai nici o rușine, cu ce nu vezi că e nevasta asta aici. Ce face? Adă-ți aminte când o tras văsâlă să moară, că a rămas numai noi cu muierile. Oamenii o reșit. Nu a reșit nimeni. Tu ești lui Tuc. O nu-ți aduci amintea că o deschis ochii și ne-am apropiat toți lângă el. Să-i prițim, să geada noștri acolo, să-i spună și-i de nou pe aici. Da. Da, asta ți-ai adus amintea numai de ce trebuie abar egal. Nu vă bizuiți spre noi copii. Ăsta și și-ar avea ochi, n-are mincea. Eu și ce aș mai avea, n-am ochi. Cine știe ce mai fost prin toată gumbuzala aia de acolo și-o fost? I'm sorry pentru tăbărale. En, dă-le ceva de băut la moș. Oie, whisky, seven up și cât apar. Treceți moșilor acolo. Ce face? Ne ceamă să bem nu știu ce. Apu, haida! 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 O fi Ioanie contriacul iscărit mai de mult și eu n-am știu. I don't know. Maybe, se poate. Numai și de făcut acum. Dar să vă fiți dus dincolo, la casa mai să-i cemați pace, că vă puteți înțelege cu ei. Ok. En, yes. Duce la casa mare și cea mai pretoț aici să vină. Eu să mă duc. Eu să mă închin la bestia aia. Scuzmiu-i că Iancule. Eu să spăl rușinea și-o făcut-o deșteptul de tatu. I go, no, nu mă duc. En, please. Shara, John. Eu să rog o păuriță. Eu! Care am fost băsoaică la Modern Company, prestelucrătoarele de la dame în WC. I go, no, nu mă duc. Anne, please. Du-te tu, că-i mumă ta, poate ce o asculta dacă tatăl tău n-o vrut. Bună, unde trebuie, că mă duc eu? După cu scrâta. Aaa, bără seama că mă duc. Cu așa muiere treci marea, prima ca șasul. La înmormântare au fost ca vipăra. Cât un șas o tot cântat, deci o durut la inimă te doare. Atunci, o făcut repaus și s-o umflat trai de afară. Deci a fost mai mare jărâdii. Și vezi așa, cât am bătut de până, l-am și o ceșit precustru Dumnezeu să-l odinească. Ascultă tu, cât a fost de prima și de ce a fost prima cuscra, o știi mai bine socră mi-o decât tine. Numai tu du-te și adu-o aici, imediatly! Moment! Și vieți aducă și contreacul ăla. Bine. Și ne faci, măi, că Iancule, dacă contreacul e right? Îți scot ochii și ție, dar și lui tatătul. Numai mie, Ian, please. Shara, John. Atunci, copii, vă faceți bogajele și treceți la stima cu tot. Da, ascultă tu, am avut eu precap destul unul. Și eu nu vreau să duc nora la tată fără de tal. Numai la America nu putem să ne întoarcem picuz. Șurup, John! Treceți, cuscă, treceți. Copciți. Uite, Iancule, vrei tu să vorbești cu ei, că eu te-am uitat cu limba. Las la mine. Gheorghine, uite, copiii s-au întors și... ar vrea să vorbească cu voi despre spargea averii. Adică și-ar vrea, Iancule? Că e toată noastră! Auzi? Ar vrea să trăiască în casa și averea lui tata lor. E, vieți, Iancule, numai dreptul ăsta îl șterge contreacul. Dar unde-i contreacul? La avocați, că ei-s pentru acturi.
Eu pentru judecăți. Va să zic că e scălit. E scălit, Iancule, e scălit. Am văzut eu cu ochii mei. Auzi, numai asta nu-i cinstit. Asta să-i fi spus lui Guldura de tato. Ce, eu ce-am trimis să ce duc ștroală în lume și să lași pe capul meu? Că vezi, am gireb la viere, că eu l-am căptat. Că trei zile întâi și una a doua. Iancule. Nu m-am șos. Ca să poți să-l omori. Fate, fate, vorba asta e prea grea care ai spus-o. E altă ceva dacă numai ce ai fi gingit la ea. Pricepe asta. Voi l-ați omorât că l-ați lăsat pe mâna mea. Roșele să-ți fie, domn, brazul tău. Iancule, Iancule, custra mea are obrazul curat ca lacrimea ochiului. Ea n-o veni cu sila după văsila la vostru. Mă, oameni, aș zice și eu ceva. Șarap, nu-i treaba ta asta. El a venit la mine, s-a pus în genunchi și cu lacrimi în ochi m-a rugat. Plângi. Gheorghina mea, haida. Că vorba tia în casa mea sfânt are să fie. Copiii m-au lăsat. Vine tu. Așa m-a spus și mila, mi s-a făcut și de mila lui m-a jertfit. Păi minciuna! Nu te rog să ne strop! Haide, Iso! Hai dacă ești sapă! Irimio, știi că m-am adus aici. Cine? Eu, fată, pe cine te cunosc? Eu? Tu ești nevasta lui Sima. Tu l-ai ținut plăcut cu tine văsâlă de spațiu când o deschis ochii. Și ce-o mai făcut? I-o pus ce? Căpăteniu la spațiu. Și ce-o mai dat? Plivaisul! Nu, apă. Apă, Sima, ai nevastă, tată Sima. Hai, da, Iso! Hai, da! Haide! Hai să ne... Ademiță, ia vine în coasă. Zii, Iancule, ce-ai zice tu să facem pașe fără advocat? Cum? Ce-ai zice sfatul tău dacă i-am înderechit pre Cuscusima cu pre Gheorghina, vorba lui Ceisă? Băi, Iancule, băi, Iancule! Tu ai fost făcut de sol, Gabi, rău. Sima, are maxima. Are. Atunci ale patru lanțe de la sat, lasă-l pe mâna mea. Cuscresimo și voi, copii, se ce trage astăzi prin judecăți. E o tovară și o cheltuială. Și pe la urma urmii nu știi cum iasă mâța în sac. De-aia eu... Și iaca, Iancu, înmulțind și împărțind punturile, prepunem pașe și bune înțelegere. Copilul cuscru nostru, Văsile, Doamne, iartă-l, rămân în casa și averea lui tata lor. Doamne, cuscră! Cuscra mea, Gheorghina, Doamne, țin-o! Își găsește cuibul în cuibul cuscru nostru, Sima, cu toți puișorii ei. Și-am făcut familie, familie. Gata! Eu cuscru. Ia ce uită, mă! Ce-i, tată? Ai muiere care poți trece marea? Jur! Și eu nu-i bag nici o vină lui cuscra. Bunisio, nu-i bag nici o vină lui cuscru. Și din ce se ce tragi printre străini? Când poți să rămâni în familie. E, atunci mâine trăv! Trăv! Care la casa lui? Gata! Stați! Eu? Ce? Stau. Numai vreau să treacă toți la numărul mea, că și așa toată viața am dorit moștenitori. Cum scrie, Simo? Păi capiți crescuți, gata! Să nu ce mai chinui la bătrânețe! Ia ce uită, mă!